așez pe o bancă, în trecut îmi amintesc nelămurit de ce nu înțeleg. Și mă gândesc cum unii au tot și eu nu am nimic. Și de ce tot timpul încerc să mă ridic. Realizez că noi cu toții avem o soartă pe care doar noi o putem vedea schimbată. Cu cheia inimii putem deschide o poartă acolo unde Dumnezeu te mai iartă odată. De ce mă chinui și continui să sper că nimeni nu mă îndrumă, eu privesc spre cer. Știu că acolo sus există cineva care mă va ajuta și mă va îndruma. Merg pe același drum, dau de găuri adânci, plin de întrebări și mă gândesc atunci când mama spunea dacă eu plec să nu plângi. Luptă ca fericit să ajungi, luptă pentru mine, pentru tine, pentru toți. Nu te lega de greutăți, arată-ne că poți, arată-ne că tu poți schimba tot. Strigă tare, sunt român, deci pot. Luptă pentru mine, pentru tine, pentru toți. Nu te lega de greutăți, arată-ne că poți, arată-ne că tu poți schimba tot. Strigă tare, sunt român, deci pot. Stai, hai să ne ținem de mână, împreună putem cloi o cale mult mai bună. Vreau ca țara mea în suflet să-mi rămână, copilul meu să zică te iubesc în română. Vreau ca toți să avem același gând, fiindcă toți trăim pe acest pământ. Nu contează cine ești, cum ești de fapt, contează ce vrei să faci cu adevărat. Prea multă tristețe aduce descurajare, prea mulți români uită să se ridice în picioare, prea mulți care nu iau binele în considerare și pun la suflet ceea ce doare cel mai tare. Din păcate, mulți se descurajează, prea mulți critică și nu interesează, prea mulți care își dau cu părerea. Numai sfatul unui mentor îți poate da puterea. Luptă pentru mine, pentru tine, pentru toți. Nu te lega de greutăți, arată-ne că poți, arată-ne că tu poți schimba tot. Strigă tare, sunt român, deci pot. Luptă pentru mine, pentru tine, pentru toți. Nu te lega de greutăți, arată-ne că poți, arată-ne că tu poți schimba tot. Strigă tare, sunt român, deci pot. Strigă tare, mă mândresc, sunt român. Aici e țara mea, aici trăiesc, aici rămân. Aici am crescut, aici am învățat, aici voi rămâne, aici m-am educat, știi? Optimismul e cel mai bun pentru că te ajută să devii stăpân pe tine, pe ei, pe cei în jurul tău.